Bine v-am găsit. Era să zic prezentare, promovare, la un cap. Bine. Pentru o secundă mi s-a părut că am avut super jump. Auto jump. Și azi vom juca Minecraft. Poate o să facem o serie, poate nu. Și rămâne cum vreți voi. Hai să spargem copacul ăsta. Sparge-te azi. Păi am spart frunza. Poate o să mai fac co-op cu niște prieteni de-a mei, cu prietene, cu de toate, pentru că a venit Weekend Do Like a Boss. Poate o să zic unui prieten să-și facă Skype, o să pun Skype-ul în descriere și unde locuiesc eu, ca să veniți la mine și sau pe afară, nu știu, la Telecom și să ne întâlnim. Și într-un fel asta e și o serie cu prietenii și cu abonații. Deci abonații care stau prin Vaslui nu vedeți Napoca, să-mi scrieți în comentarii dacă da să ziceți în Facebook-ul vostru și o să vă caut și sper să aveți Messenger, o Skype, să vorbim acolo. Și da. Și da, nu știu ce să zic. Eu făceam butoane. Maga. Nu butoane bețe. Așa, perfect. Facem pickaxe, por. Și eu sunt maestru la Minecraft. Deci să nu ziceți voi că bă, n-ai făcut aia, n-ai făcut ceva. Eu joc Minecraft de când mă știu. Wooden X. Mai puțin. De asta e bine să aveți două topoare la voi. Noi cred că nu o să explorăm azi acolo. Spune sprusul ăsta aici, așa. Să fie. Asta va fi baza noastră. Aici va fi ușor, cred că. Să avem așa doar de formă acum. Fără spruce am rămas. Bine. Măcar să luăm puțină piatră așa. 8. Nimic. Nu știu, cred că nu știu. Hai, sparge-te, de ce nu? Ok. Poate o să facem și ne-am prăbușit cu avionul. Adică, da. Nu știu, un roleplay. Cu abonații normal sau cu prietenii. Depinde cum vreți voi să... Bă, nu, pardon. Bă, ce prost vorbesc. Mai trebuie să mai merg la școală. Nu că școala nu se face bine, se face bine, dar frate, cu atâtea cărți
mai ales eu, mamă. Bine, din coleg că m-a luat, pentru că mama era cu mașina altundeva. Și da, cred, da, 5 minute, whatever. Deja ne-am făcut mâncare foarte bine. Bă, bine, avem o bază. Ce dorești mai mult? Ușă în copac. M-am gândit la ceva. Spargem asta aici. Asta, ăștia. Ok. Punem ușa în felul ăsta. Perfect. Avem. Ce să mai pun dirt? Că-i dirt peste tot. Uite acolo. Uite în casă. Aici cred că va fi un fel de bază ascuns, așa. Vine un din ăla nebun să ne ascundem undeva. Like a boss. Like a boss. Nu cred că e cea mai ascunsă bază. Cream că e un creeper lângă mine. Bine că n-a fost. Ok. Bă! Slavă Domnului! Doamnelor! Like a boss, like a boss. Bine, deci... Stai să luăm coulul ăsta și... Mai luăm. Doamne, mare, ce grădina, Doamne! Așa, călăbuie, bă, torțe, ce zici, mă? Acum putem să ne ducem la minerit, avem și noi minte, bă, țigani, nu suntem noi țigani, ungurii. Așa, perfect. E noapte? Nu e noapte. Am umflat-o, baza de sus, intră. Nu, unguri. Și cei care sunt mai mari decât mine se întreabă uneori. De ce facem noi limba latină, care e o limbă moartă și cam adevărat, da, ungurii sau ăia, nu mai știu cum sunt, care au limba latină. Cred că învață și română, pentru că, da, nu le-am zis, doamnă. Dacă mă întrebați în ce clasă sunt, vă scriu în comentarii. Eu, sincer, nu mai vreau să zic. Chiar dacă n-am zis de multe ori, Poate casa de jos e casa unui prieten de-a meu sau unui abonat. Băi, eu mă întreb ce o să fac pe mapa asta. Aș vrea să fac, de exemplu, 5 milioane de case. Dar nu, sfârșit. O să avem încă ăla deschis. Sper să nu vă deranjez. Intră în casă.
Nu să mai facem un să încheiem și noi aici video. Iată. Și îmi pare rău că nu am mai postat așa de des. Buton. Asta e calculatorul nostru. Like a boss, like a boss. Așa. Nu știu. Aici cred că o să punem la... Așa vrem noi. Bun, deci cred că aici se veți termina și acest episod. Să nu uitați să apăsați și butonul de like. Hai să zicem mai încet. Bun, deci aici se va termina și acest episod. Să nu uitați să apăsați și butonul de like și share. Distribuiți-o pe Facebook. Și nu știu ce să mai zic. Noi ne vedem data viitoare. Și un weekend plăcut, tot ce vreți plăcut. Deci, pa!